Salutare tuturor prietenilor! Cum sunteți? Sper că toată lumea este bine acasă și astăzi ne revedem pentru un nou videoclip de gameplay pe Chicken Road 1. Așadar, înainte de a începe, vă spun imediat că dacă căutați un site de încredere pentru a juca, v-am pus un link sub video. Am reușit să-mi retrag banii pe acest site. Este cu adevărat de încredere. L-am recomandat altor membri ai comunității. Nimeni nu a avut probleme. Toată lumea mi-a spus, site-ul tău este aprobat. Așa că mergeți, să vă bucurați. Și acum să mergem. Testăm modul dificil și extrem. Sunteți gata? Aoleu, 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 aoleu. Începe prost. Suntem lacomi echipa? Suntem lacomi. Nu, nu e deloc modul meu preferat de a câștiga bani. Suntem gurmanzi. Da, hai, e bine. Încasăm cash out. Mai ales echipa, să nu uite să facă cash out regulat. Cam un pic la criptomonedă. Nu știu dacă investiți și în criptomonede, dar așa e. E. Trebuie să scoți banii regulat. Și aici eram doar în modul hard, deci modul hardcore va fi și mai complicat. E. Nu, mă las jefuit, pierd prea mult. De ce sunt pe easy? Este vechiul meu reflex să revin la modurile care aduc bani atunci când pierd. Hai să mai facem un mic match pe hardcore. Bine, nu am putut să încasăm prea multe. În schimb, dacă jucăm pe modul ușor sau mediu, nu mergem mai departe de a treia casetă și încasăm regulat, câștigăm cu adevărat bani. Deci videoclipul de astăzi a fost doar pentru a vă arăta modul greu și foarte greu. Așadar, pentru distracție, trebuie să joci cu sume mici. Dacă joci pe aceste moduri, e pentru a te distra. E ok. Dar pentru a câștiga cu adevărat bani, este modul ușor și mediu. Cu siguranță, șansele sunt 100% de partea voastră. Eu, așa am câștigat peste 1000 de euro profit săptămâna trecută, jucând cu soția mea. Deci, bucurați-vă, faceți-vă plăcere și ne vedem curând într-un alt videoclip și nu uitați echipa dacă căutați un site de încredere și sigur pentru a juca Chicken Road, găsiți linkul sub videoclip. Hai, pe curând!